Birișoară. Pentru o vreme, acest cuvânt i-a aparținut mamei mele. Tu de ce brodezi, Lizzie? Cred că îmi place să-mi țin mâinile ocupate și asta dovedește că exist. Fac curat, ajut la gătit, fac focul, tot ce e făcut e mâncat, mădăit sau ars. La finalul zilei, nu-i nicio dovadă că aș fi fost pe aici. Permanentă. Mă simt ca o păpădie, chiar înainte să o sufle vântul. Fiicele trebuie să ajungă la domnul Hart. Și dacă sensurile deja atribuite cuvintelor mi se par Vechite, pompoase, nepotrivite, da, poți să le modifici, domnișoară Nicole. Și astea ce sunt totuși? Cuvintele femeilor. Nimic din ce am zis eu până acum n-a mai fost pus pe hârtie. Înseamnă că-i găozan. Adică că e o curvă a dracu de scârboasă. Dar ce te ești, păsărică? Ia și scrie acolo. Surori, vă mulțumesc că v-ați alăturat luptei. Am terminat, fără ceremonie de absolvire, desigur, fără diplomă, dar mă mulțumește să știu că dacă purtam pantaloni, le-aș fi obținut pe amândouă. A zămisli, neliniștit, supunere. Sufragiu. Mamă, liniște, iubire. Doliu. Nici cartea nu o să pot ști exact ce a simțit, dar de la ea știu că cei care au construit sala nu au luat în considerare pocnetul pantofilor de damă. Și gen restul, tot 2-3 milioane pantofi. Bagă. Dar cumva din prima secundă să nu se vadă că are o șosetă din asta foarte...